Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură generală pentru perioada cuprinsă între 22 septembrie până pe 30 septembrie inclusiv. Așa că toți cei care aveți soare, lună, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, voi vă construiți propriul viitor, așa că prin alegerile și deciziile pe care voi le luați, așa că eu vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, pentru alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Scorpion. Și acum, revenind la lectura noastră, după toate aceste specificații, dragilor, Lenormand îl spune în felul următor, că voi veți porni într-o călătorie, fie ea spirituală sau fizică, ori sentimentală, ori pur și simplu pentru a vă bucura de viață. E posibil ca unii dintre voi chiar să facă o călătorie la propriu, pentru ceva legat poate de ceva bănuți sau pur și simplu pentru a aduce o expansiune în viața voastră. Lucruri pozitive vin către voi și în mare parte sunt legate ori de viața sentimentală, ori de finanțe. Ori de finanțe, lucruri bune care vin către voi, care pot avea legătură, așa cum am mai spus, ori cu banii, ori cu dragostea. Unii chiar dacă nu vorbim, de exemplu, de viața sentimentală în mod deosebit, pur și simplu simțiți nevoia să evadați, simțiți nevoia să vă reîncărcați și poate chiar plecați voi într-o călătorie pentru a vă bucura de viață, pur și simplu. Și asta vă ajută. Paradoxal, vă și aduce un succes. Dar, cum am spus, încă de la început, pozitivitate tare multă pe partea banilor și a relației, a vieții sentimentale. Bun, haideți să vedem ce ne spune tarotul pentru dragii mei din Scorpion în perioada 22-30 septembrie. Ce vine pentru voi, dragilor, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental? Hei. Pe plan profesional aș spune că veți fi destul de răbdător cu cineva care vă cam, să zic așa, posibil să vă cam calce pe bătături. Am aici zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Voi puteți apăra foarte bine aici, acest rege de cupe. Lucrurile în general pe partea asta profesională aș spune că merg destul de bine. Se pare că ai o importanță acolo unde îți desfășori tu activitatea, oamenii au încredere în tine. Dacă ești în căutarea unui job, sunt mari șanse ca cineva să te anunțe că a apărut un job care e destul de satisfăcător, care să vă mulțumească într-un fel sau altul. Acest rege de cupe vă poate reprezenta foarte bine pe voi, deciziile voastre în ceea ce privește munca și ceea ce faceți voi în cariera voastră profesională vor fi foarte echilibrate. E posibil ca cineva mai în vârstă, poate ca voi, dar care să aibă legătură cu alte zodii de apă, rac, pești sau tot la fel Scorpion, să primiți, cum să spun eu, ca un ajutor în a vă găsi ceva de muncă.
da? Să primiți un ajutor. E adevărat, am și acest cavaler de spade care cumva acționează fără să gândească foarte tare și asta mai ales pentru cei care aveți poate un ascendent în zodii de aer. Numai un moment, vă rog. Deci mai ales cei care știți că aveți un ascendent în zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, tindeți un pic pe la locul de muncă, cu asociații, cu șefii, cu colegii, să fiți un pic mai impunători, să încercați voi așa să vă impuneți punctul de vedere, să fiți un pic mai, cum să zic eu, ușor iritabili. Da? Chiar dacă poate aveți dreptate, cumva se cere un pic de moderație pe partea asta. Dacă nu, acest cavaler de spade îmi spune că ai o idee, ai un plan, dacă e bine gândit, dacă e judecat echilibrat, atunci e posibil să treci și la acțiune. Cu toate că eu din ce văd aici, s-ar putea să nu fie tocmai un plan foarte bine pus la punct și va mai stagna. Cum de alminteri, e posibil să primiți o veste destul de rapid, aș spune. O veste, dar pe care unde voi veți lua o decizie, e legată de muncă, e legată de viața profesională, dar voi veți lua o decizie foarte echilibrată. Da? Adică indiferent cât de dificilă se poate pune o anumită situație legată de muncă, sunteți calmi, sunteți cu măsură, cu înțelegere și destul de diplomați în a rezolva această situație. Dacă ea apare, eu v-am dat variantele. E destul de complicat în momentul în care fac lecturi de genul acesta și nu numai pentru mine, cred eu că pentru toți cei care se ocupă cu arta asta a tarotului. Că nefiind o persoană în față care să-ți confirme, atunci trebuie să dai toate variantele pe care ți le transmit cărțile. Și este un pic mai greuț. Dar nu-i problemă, mergem înainte. Haideți să vedem cu banii. Cu banii avem un paș de bâte. Dragilor, nu știu dacă aveți în viața voastră energii tinere. Energii tinere în zodii de foc, berbec, leu, săgetător, care, într-un fel sau altul, pe partea asta a banilor v-au cam... S-a încercat oarecum cum să zic eu, parcă nu reușeai să mulțumești pe cineva, poate să fie vorba de un adolescent. Da? Parcă în permanență, domne, stai că nu mi-ajunge, păi mai îmi trebuie, păi cât, mai trebuie bani. Și acum voi simțiți nevoia într-o oarecare măsură, știi, până aici și toate aceste situații în care cineva, într-un fel sau altul, profita de bunătatea voastră sau profita de faptul că, domne, trebuie să fie regulă, trebuie să îl mulțumesc, să nu îi lipsească nimic, se va termina aceste lucruri. De ce? Pentru că avem lumea care despre asta ne vorbește. În sfârșit, lucrurile încep să se stabilizeze. De asemenea, mai am o variantă în care voi primiți o veste care vă pune un pic în stare de alertă. Vă pune un pic în stare de alertă vis-a-vis poate de o vânzare-cumpărare, da, un câștig în urma unei vânzări-cumpărări, sau pur și simplu ceva, o așteptare, o situație în care a trebuit să stați mereu în stare de agitație, o situație financiară care în sfârșit își găsește o finalizare. În sfârșit se termină prin pur și simplu
o etapă care a ajuns la punctul său final și care nu mai poate continua și este legată foarte mult de partea asta a banilor. Că există posibilități de creștere materială, există. Gândiți pe termen lung și eu aș mai spune că, într-un fel sau altul, dificultățile astea pe plan material încet încep să cam dispară. Mergem mai departe. Cei care sunteți într-o relație pe partea asta sentimentală, pe partea sentimentală avem zodia Săgetător, avem zodii de pământ, zodii tinere de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Dragii mei, voi ori ați avut o pierdere cu ceva timp în urmă, eu aș spune că nu foarte de mult. Acest 5 de cupe îmi spune că ori o relație s-a terminat sau este în proces de ruptură, o relație care poate implica și un copil, și unde eu aș spune că chiar dacă, dragilor, chiar dacă sunt multe cupe vărsate, din 5, 3 sunt vărsate, totuși mai există 2 pe care voi în acest moment, din cauza durerii, din cauza dezamăgirii, pentru că dezamăgirea cred că este cel mai mare rău pe care îl poți face unui scorpion. Și faptul că el nu mai poate avea aceeași încredere, chiar dacă iubește respectiva persoană. Atât timp cât îl vei dezamăgi și îl vei face să-și piardă încrederea, e foarte greu de recuperat acest lucru. Totuși, dacă există într-adevăr și un copil la mijloc, o energie tânără la mijloc, din ce văd eu aici cu aceste cărți, se va face un efort. Se va face un efort. De ce? Pentru că, nu știu, apare acea nevoie de a sta împreună totuși. Acea necesitate de a sta împreună. Nu este totul pierdut în relație dacă se poate salva ceva, dacă există resurse. Știți cum e? Dacă există resurse, există iubire, există respect, există regret, și asta este important, da? Atunci lucrurile cumva se pot ameliora. E posibil ca ceea ce există și ce este important în relația voastră este această energie tânără. Un posibil copil. Dacă nu vorbim de copil și vorbim de acest paș de monede așa în general, e posibil ca monotonia relația voastră să facă ca relația, într-un fel sau altul, să nu mai fie cu aceeași energie. Dar, din câte văd eu aici, se vor depune eforturi, într-un fel sau altul, se va da așa un nou impuls relației. Pentru că apare această necesitate de a fi totuși unul lângă celălalt. Cei care sunteți singurei, dragii mei dragi, cei care sunteți singurei, aș spune, avem aici arcanul vostru major, care vă reprezintă moartea, da? Și care ne vorbește și zodia Vărsător. Dragilor, voi sunteți nu este ceva nou, că vă transformați, că treceți prin diferite faze atunci când traversați perioade dificile din viața voastră. Voi tocmai ce ați încheiat această perioadă de transformare, avem un 2 de monede care îmi spune că aveți anumite așteptări. Nu știu, eu cred că voi ziceți, domne, am acceptat situația și cu asta basta. Da? Pentru cei singuri, mare atenție. Aici s-a întâmplat ceva.
ori că la locul de muncă a apărut cineva care v-a trezit interesul și e posibil și voi să fi creat așa o stare de agitație în zonă. Voi încercați așa să păreți, știi, nu mă interesează, încercați oarecum să tratați cu o ușoară indiferență ceea ce se întâmplă în spatele scenei, cum ar veni. Dar să știți că este ceea ce voi vă doriți. Paradoxal, acest personaj, această energie pe care e posibil să o fi cunoscut-o foarte recent, cum am mai spus, ori pe la locul de muncă, ori, nu știu, în orice altă conjunctură, sunt șanse mari să se transforme în viitor într-o relație, mai ales că avem și steaua care îmi vorbește despre o nouă dragoste. Despre ceva care te va face să mergi înainte, să-ți recapeți încrederea în tine însuți, în tine însăți și sunt șanse bune după o perioadă destul de dificilă din viața voastră. Așa că cât ați încercat voi să negați evidențele, ele încet, încet se vor face simțite. Ce mai vreau să spun vis-a-vis de acest doi de monede? Voi sunteți într-o fază în care vreți să vă găsiți un echilibru, chiar și pe partea asta sentimentală, pentru că ați trecut prin lucruri destul de complicate, destul de grele, destul de greu de dus în spate și, într-adevăr, cumva, știu că se spune, domnule, cea mai puternică zodie, mai ales că atunci când e vorba de lucruri negative, care e lucru puternic, cu un puternic impact, atât emoțional cât și mental și cum vreți voi, peste care mulți alții ar zice, dom'le, eu n-aș fi putut să trec prin ce a trecut cu Tărică, care este un scorpion. Chiar dacă există această putere a scorpionului de a se transforma, de a se regenera singur, de a se ridica de acolo de jos, cu răni, cu tot și le vindecă singurel, singurică și merge mai departe. Nu este un proces ușor. Deci nu este atât de ușor pe cât pare. Și voi vreți un echilibru. Voi vreți o stabilitate. Dar și încercați într-o oarecare măsură să lăsați tot ce este rău în spate, pentru că aveți această capacitate și se pare că chiar citeam acum câteva zile un aspect important vis-a-vis de scorpion. Zice, dom'le, n-ai curaj să te pui cu un scorpion. De ce? Pentru că și dacă nu-ți face el nimic, karma te ajunge din urmă. Bun. Și am închis paranteza. Dar dorințe care se împlinesc și eu zic că sunt mai șanse să găsiți ceea ce voi căutați, ceea ce voi v-ați iluzionat să primiți din partea Universului. Haideți mai întâi să le batem și să vedem ce mesaj important am pentru voi, dragilor din Scorpion sau cu legături puternice cu această zodie pentru perioada 22-30 septembrie. Ce frumos, ce frumos. Și sunt chiar două. Avem așa, hai să o luăm cu nebunul. Avem numărul 12 sau numărul 3, care ne vorbește de o perspicacitate dusă la extremă. Îți vei da seama de ceva important. Lucrul ăsta va veni într-o manieră foarte spontană și te va și ajuta un pic așa, dacă nu reușești să găsești tu răspunsul la o situație anume, vei căuta ajutor și orientare, da? Vei începe să faci săpături. Și ce ne spune? Trebuie să ai curaj să îmbrățișezi schimbarea, nu e o problemă, îți asumi niște anumite riscuri și fii aventuros. Pentru că lucrurile în general care implică anumite riscuri, toți ne ferim de ele, da? La un moment dat chiar trebuie să ne asumăm. Care este riscul? Că poate să-ți iasă, poate să nu-ți iasă. Sau poate să schimbe viața. Și scorpionii în general sunt... chiar dacă este un semn fix, nu prea le plac schimbările,
dar în același timp atunci când este nevoie o fac și își asumă anumite riscuri. Și avem de asemenea numărul 2 și îngerul. Spune așa că îngerii te ghidează și te protejează atât pe tine cât și drumul tău spiritual. Exact ce vă spuneam până să scot aceste cărți, că tocmai ce am citit, că sunt situații în care sunt anumiți scorpioni care nu se răzbună și ei sunt, dar nu te uită sub nicio formă. Se pare că nici universul, nici divinitatea nu uită, pentru că de multe ori pedeapsa, ca să zic așa, nu vine neapărat de la ei. Deci n-ai cum, pentru că sunt atât de profunzi și atât de implicați, încât dacă nu te pedepsește un scorpion, universul sigur te va pedepsi. Pentru ce ai putea să-i faci unui scorpion. Asta am citit și uite, ca dovadă că paradoxal a apărut și acest mesaj care spune că ești protejat atât tu cât și drumul tău spiritual în această viață. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Mulțumesc pentru prezență, mulțumesc pentru tot sprijinul vostru prin intermediul like-urilor, comentariilor și distribuirilor voastre. Vă aștept cu mare interes pe toți ceilalți care încă nu v-ați abonat să o faceți. Toate aceste lucruri sunt gratuite, nu costă absolut nimic decât pur și simplu, dacă vă place, dacă rezonați și doriți să mai vedeți lecturi de acest gen, este foarte simplu, puteți să vă abonați, să apăsați și pe clopoțel acolo să-l activați, așa, în așa fel încât când eu fac publicații noi, voi să fiți înștiințați. De asemenea, am hotărât ca la fiecare zodie din această nouă serie de lecturi să spun un lucru important de care eu sunt sigură că voi țineți cont. Dacă nu poți face un bine, cel puțin nu face rău. Și asta pentru că am avut o întâmplare neplăcută cu o individă care sunt și om. Și atunci când am personaje de genul ăsta care împroșcă cu venin așa, fără să le faci absolut nimic, practic. Dragilor, eu nu oblig pe nimeni nici să mă asculte, nici să stea aici de la început până la sfârșit. Toți cei care rezonați cu modul meu de a fi, cu modul în care eu fac lecturile, cu ceea ce eu vă spun aici, sunt bineveniți. Restul nu vă place, nu e nicio problemă. Sunt în canale cu această activitate. Dar nu jigniți. Nu încercați să faceți rău gratuit. Și sincer să fiu, am simțit nevoia să spun acest lucru. Eu nu știu de ce, de fiecare dată vă doresc să aveți parte de lumină, de căldură sufletească, de lucruri bune. Și în momentul în care mai apare câte una de asta sau câte unul care au venin în interior și încearcă să-l împroște, trebuie să suporte și consecințe, că alminteri nu se poate. Bun, dragilor, am încheiat tot această paranteză. Eu vă doresc tot binele din lumea, să aveți o săptămână și aceste ultime 9 zile să fie pline de ce vă doriți voi cel mai mult, de liniște sufletească, de lumină, atât în gânduri cât și în suflete. Până data viitoare, numai bine, multă energie pozitivă și să fiți iubiți, dragilor!